experiența? A costat? Neața de la micul dejun. Bine ați venit la vlogul de Astăzi. Sahara. Da, de astăzi. Când plecăm în Sahara. Așa, aici e ca o chestie cumva. Da, văd că ți-ai luat. Hai să mâncăm aici cu viu. Ok. Sau nu e cam joasă masa. Da, eu m-am așezat acolo unde m-am așezat și seară. Asta este, avem apă, ceai, o fierte, măsline, multe legume, pâine, croasante, iaurt, cât de cât, așa, pentru un mic dejun. Fie între noi, la banii ăștia n-ai nicio pretenție. Da. O să vă spunem la sfârșit cât a costat. Da, da. Așa, și vă eram datori cu viu de la balcon. Deci cam așa se vede. Nu e chiar așa de frumos ca ieri, pentru că nu este soarele încă. Avem o piscinuță aici jos și cam atât, pentru că este un sat foarte izolat, după Valea Trandafirilor și da, cam atâta poți găsi. Nu e foarte luxos, deși noi am ales varianta de lux. Mă întreb cum o fi acum la varianta low budget, că cred că condițiile sunt mult mai nasoale, dar na, o noapte reziști. În schimb, în seara asta va fi ceva mult mai provocator, ceva nou pentru noi și o să vedeți. Rămâneți cu noi și ne vedem mai încolo. O nouă dimineață, n-am mai prins locurile alea bune în față, suntem în spate acum, sperăm să fie bine și de aici, să nu ne fie rău. Eu n-am rău de mașină, dar că se vedea mai frumos acolo, filmând de pe drum. Da, așa, am doar fereastra din stânga, dar asta este, ce să faci. Ne-am oprit aici într-un sat. Să vedem. Before we start our visit now, I just want to teach you how can you say hi in my Berber language first. It's too easy. Azul azul. Suntem într-un sat de-al lor. Avem aici un ghid care o să ne ducă în diferite părți ale satului. Sat perfect. Da. Se pare că intrăm pe aici. Kasbah, just take it easy. It's a building or a house with a Berber architecture. This is an example of Kasbah. It's completely built from clay and stones and small straws here. Okay? And always in the Kasbah, usually you will find two doors and many windows. Okay? So two doors, like the first door here, is for family or for people who live inside of the house. And for the second door there, it's only for animals. For sheep and goats and cows and chickens for sure. Okay? And about the windows here, always in Kasbah you will find many windows because it has a meaning. Like this house here, for example. Here 1, 2, 3, 4, 5, 6 windows. That means there is 6 people inside of the house. Because in our Berber culture, when you get a new son or a new daughter, you have to open a new window in your house. And always in the Kasbahs you will find an open rooftop. Because first I will explain to you our situation here in Morocco. We are the Berber guys, and our real name, guys, it's Amazigh. And Amazigh, it means free people or noble people. So the Berber guys or the Amazigh guys, they are the first community here in North Africa. We live here before 11,000 years ago. So before the Islam, because Islam was arrived before 1,200 years ago exactly. So before the Islam, we was worshipping the sun. That's why you find always an open rooftop in Berber houses and always in front of the sun, because we was woke up at the sunrise for worshipping the sun by our hands like this. Okay? But after before 1,200 years ago, as I told you, Islam arrives here in Morocco like many Arabs from KSA and Middle East. They came here to Morocco with Islam and they stay here permanently with us. So now we are Berbers with Muslims in the same time. Okay? And for the second reason why we have always open rooftops, because here in our traditions, for example me, when I get married, I have the choice if I go with my wife to a separate house or I stay in the same house with my parents. If you go to the separate house, that's it. If you prefer to stay with your parents here or your family in the same house, you have right to build a new floor on the open rooftop. Okay?
you gotta get this symbol here, like this one here. It means a free man. I have one too, like that. In our culture, this one means free man. It looks like a man who opened his arms and also his legs like that. He feels freedom, okay? And then we have it in our Berber flag. I'm gonna show you the Berber flag also. That's it. I think you see it before, right? That one. So this Berber flag, he have many colors and also the symbol in the middle, and every color here has a meaning, all right? So the first color here, the blue color, it has two meanings, the sky and also the ocean Atlantic. And about the green color, it means the gardens and also the Atlas Mountains. And about the yellow color, guys, it means the Sahara Desert or the big desert, all right? And about this red color here, it also has two meanings as well. The first meaning is freedom, and the second meaning it means the blood of Berber warriors, okay? Is there any questions? How many Berber people are still now in Morocco around? Actually, they are a major part, Yeah. but now, like the lesson says, they are 24% now. at the moment. But always, the Berbers, they are the origins of Morocco. As I told you, my friend, we are a major part here in Morocco, and we are the real indigenous of Morocco. So, like many guys who came from Arab countries, they stay here permanently, and we welcome them. So they bring them language. So now we have like Berber language and Moroccan Darija. Moroccan Darija and Berber, it's completely different. Okay, like the Marrakesh guys, for example, they don't understand us. Okay. It's us who speak them language. So, and also like every Morocco or the North Africa, the origins of North Africans is the Berbers, because the Berbers is not only in Morocco. They are in Morocco, in Algeria, in Tunisia, in Egypt, in Mali, and also Niger. They are in 5 countries here. Okay? Everyone have right to get a job, everyone have right to travel by himself. That's it. We are like the rest of the world now. But in our old generation, the ladies, when they finish studying in high school, they can travel by themselves to the main cities for finishing studying or like get a job or something like that. They just finish in the studying and they stay in the house to learn how to cook, how to clean, these all activities. So now we want to open the mind of these Berber ladies here. That's why they opened this cooperative for them, to give them a new opportunity to join our society again, and also for the publicity, because here, like the source of carpets from here to the world. Alright? So now I want to take you to this place to see those ladies, how they work, and also now we are like the rest of the world. It's illegal like to get married with a minor person or something like that. Just when you get ready or something, when you are in 20 or 30 or 40, it doesn't matter. Just get ready and then you can marry. And also you can marry like a lady under 18. Always after 18. After 18, Yeah, okay. Sure. Yeah. You can have also many wives or just one in your religion? Actually, in our religion, in Islam religion, we can have 4 wives. Okay. But now, like we are Muslims, but we proud to be Berber in the same time. So when the Islam arrives here, we accept the Islam, but in the same times we prefer to keep our culture and our traditions. Okay. And one of our traditions or our culture, we just believe in love. Okay. Yeah, one wife, happy life. That's it, like the rest of the world. But She agreed with you. Dacă vrei să ai mai multe neveste, trebuie să fii Ai bine bani. pe bani. Ca să faci case separate pentru fiecare nevastă. Se supără dacă stau în aceeași casă. Okay, come and grace here in the Cum încercăm ceaiul lor? Cred că e ceai negru sau nu știu, așa mi se pare. Nu e de mentă oricum. Da. Și doamnele lucrează lână, am înțeles că este din blană de cămilă. Ei folosesc cea cu o cocoașă, nu cu cele cu 2. Da, și fac asta în timpul liber.
The bobbins, and the lady, if she want to make white carpet, she work directly with the bobbins like that. Means it's not the saffron what we cook with, because the saffron what we cook with, it's very expensive by gram. The lady, they use the rest of the plant saffron, because the plant saffron, they give us saffron just 3 years, then the plant it's done finished. The agriculture, he take it off and he put new one, but this one he take off, the lady they take it, clean it, put it dry, then they cause it to have a powder like curcuma. That's what we call it, the saffron. Pe verticală e mult mai ușor să le faci, pe orizontală e mai limitat, adică fac cuvoare mult mai mici. Iar pe verticală fac cuvoare și de 4 metri. And the style, it's weaving with the adult sheep, and the knot also it's with the lamb's wool. It's very soft, you can't touch it to feel, you can't touch in here, this one it's very soft. This is the lamb's wool, and that style we can use it both sides. This is for winter, this is with the knotted, it's for winter time, and the back without knotted, it's for summer, a reversible one. That is why we call it the generation Berber carpet, or the season rag, the season carpets. Carpet, and that style, it's always with natural color, white color from the white sheep, gray color or black color or brown color, it's always from the brown or black or gray sheep. Dacă doriți, puteți cumpăra direct de aici sau dacă nu, trimit prin DHL sau FedEx direct acasă, dacă vă place vreun tip de covor. Și vi-l împachetează, dacă îl luați direct de aici, vi-l împachetează foarte, foarte mic. Da. Puteți să-l luați ca bagaj de mână. Noi, din păcate, am venit doar cu rucsacul și nu prea avem spațiu, dar e interesant dacă... Chiar frumoase, adică Și da, lucrate manual cu materiale de aici, chiar îmi place. interesant. Nu eram fan covoare până acum, dar mi-am schimbat percepția puțin. Încă ceva, că mergeți acolo la covoare, trebuie să vă descălțați, așa că luați-vă șosetele de duminică, că mai erau câteva persoane cu șosetele găurite. Mai bine astupi gaura de la șosete și ești în vacanță decât să stai acasă. Și acum ne-am oprit la Tudra Valley să vedem aceste canioane foarte mari, imense sunt. Ia priviți. Deci... Deci sunt imense. Un fel de chile bicazule pe varianta portocaliu. Varianta pe steroizi. Cum dacă nu te-ai spălat pe ochi, dacă vii niște apă din asta, eu cred că... Apă rece de izvor. Revii 100%. To follow you, you know. Yeah. And also my part will be in the vlog. Yeah. In Instagram. In Instagram, We are having internet everywhere here. yeah, but it's Romanian. It's Romanian. It's the version. Romanian? Yes, yes. Oh yeah. That's it, true. It's Romanian. I Yes. thought it was from Serbia or something like that, but it's Romanian. No. It's the brand, but also in Serbia, I think they have a factory that they make Like we have many factories of Dacia there in Morocco, and exactly in the north of Morocco. It's in the city. It's called Tangier. I think you will know it. No, I don't know this like, information, but In the north of Morocco, like between Spain and Morocco, we have a city called Tangier. close to Gibraltar, like Close to Gibraltar. Gibraltar. So they have like also many factories of this brand of cars, and everywhere in Morocco, also in this region, you will find always a store for Dacia. Yeah, Stores for cars. they are very cheap, and you don't have a problem with the maintenance. exactly. It's very And very also cheap. it's strong. It's strong. It can stay with you like for 10 years, 15 years. Conflict. So sometimes there is a Spun bit că of aceste clădiri au fost abandonate din cauza cutremurelor, for visitors. foarte periculos și atunci nu mai So locuiesc now we aici. will go down. Highest mountains in the eastern south of Morocco. So the height of these mountains from the beginning until the top is 350 meters. Okay, and this place there is a lot of tourists exactly like you. They came here every day for just climbing those mountains. Okay, and behind these mountains here we have a nomadic families who still live in the caves with no water, no electricity. That's why they came here and depend on this river to get water.
Sometimes they came with the bottles and donkeys for transporting the water from the river here to them caves. All right. And also, as you see here, we have the cleanest source of water here. So this is a drinkable and clean water, but we have this side of the source, and we have also another side, like under this mountain here, we have many sources for drink water. Okay. And also about this water guns, for us it's magical because there is a myth about the source of water here. Like every single lady in this area, they came every winter to take a swim here in this water. Actually, they believe if they come to take a swim here in winter, they're gonna be rich or married or lucky or something like that, or they will still young. It's the same thing also for men as well. But men, they don't need to take a completely shower. They just wash their hands and also the face. If there is a strong man here want to try our traditions to show the group, you want to try, my friend? I want to try, I want. Okay, come back to see, guys. So come on, we show you. So, like we will start with the right hand for 3 times always. You know what is that means? I hope you have 4 wives. Oh, So the second hand for 3 No. times as well. And that means I hope you have 100 years of healthy life. Okay? Now take off your glasses. It's good. Like that, 3 times also. You know what is that means? I hope you have Bogăție, 14 rich. children or more. So now, congratulations, my friend. You are a Berber guy, and now your new name is Mohammed. Deci acolo în spate, după cum v-am arătat, sunt restaurante, doar că guvernul le-a închis pentru că a căzut o rocă foarte mare și a spart practic bucătăria și de atunci au spus că nu e foarte periculos să mai vină oamenii aici să stea la o cafea. dar e doar pentru vizitat, efectiv localnici nu mai sunt, că este o zonă foarte periculoasă, uitați-vă și voi ce e aici, deci greu. Sunt niște giganți. Așa cum spuneam, câte mașini, câte Dacia sunt aici. Foarte, foarte multe, parcă am văzut mai multe decât în România. Ia uitați. Una după alta. Sunt și aici diversi localnici care vând suveniruri. Încă un Duster. Deci mașina românească este aici în Maroc. Hai că am vorbit, mai oprim peste o oră și jumătate să mâncăm și după mai avem 2 ore și ceva până. Ok, super. În cazul în care închiriați mașina aici, ups, să știți că dați de foarte multă poliție. Da. Până acum ne-a oprit de 3 ori. Ne-am oprit să mâncăm. Pare un restaurant frumos. Miroase a mâncare bună. E super interesant. Deci, mi se pare că restaurantele acestea la care mâncăm la prânz sunt cele mai top, nu știu. Aseară și azi dimineață mâncarea a fost așa și așa, da. Nu știu pe ce călcăm. Par covoare. Și unde mergem? Hai să mergem să vedem ce e, nu că mergem în Da, interesant rău locul. Hai de capul Nu știu meu. cum se numește. Merită să stai afară, adică dacă... Uite, aici sunt toaletele, cred că. Ia uite, aici te speli pe mâini. Băi, dar ce e aici? Frumos, rău de tot. Asta de lut, de tajin. Foarte drăguț. Nu e ca la un Tenerife de asta așa. Hai să mergem și sus să vedem cum se vede de acolo. Și apoi ne așezăm undeva, ne alegem un loc. Aoleu, ce e aici, fraților? Aoleu! Nu trebuie mult de aici. Spuneți voi, nu e ceva special? Ați mai mâncat la restaurante de acest fel? Mie una mi se pare special. Dar asta nu cred că putem să mâncăm aici, că nu prea văd mese.
Da, nu sunt decât... E foarte frumos și jos. Da. O să mergem jos să mâncăm. Este și mai accesibil, îți iei mâncarea mai repede și mănânci. Da. Oaza. Hai, Da, vă hai de spunem jos. și mâncarea, dacă e bună aici. Pâine, salată, carne și desert, bineînțeles, fruct. Am luat și o Fanta și un Sprite și am plătit 30 de euro, cam așa a venit. O ultimă oprire înainte de plecat cu cămilele. Ne-am luat câte o înghețată să ne răcorim. Cu mango. Să ne răcorim, Și de asta să ne hidratăm. hidratăm, că pierdem săruri minerale. Suntem în mijlocul pustiului. Stânga-dreapta nu vezi decât pustietate. Și aici s-a oprit ca să-și ia oamenii din autocar, dacă au nevoie chestii pentru să se acopere. Dacă nu s-au pregătit să-și ia chestii din timp, ce să le fac? Noi ne-am pregătit, Foarte bună înghețata. Și a mea și a lui. dar este un cald mai ceva de cumbara. Am ajuns aici, am stat vreo 10 minute, am fost la baie. Eu, doamnă. Și acum plecăm. Ne ducem cu această mașină. E ghiozdanul? Așa, acum ne îndreptăm spre dunele de nisip, de unde vom merge cam o oră jumătate cu Camila. Să vedem acum că arde destul de tare soarele. Aici în spate. Da, că n-au. Da, zic că e ok, poți filma mai bine de aici. Uite, frate, asta are suspensii față de după. Acesta este poarta Saharei. S-a intrat oficial în Sahara. Hai către Cămile, zice. ابراهيم ها واحد شويه نجيب هذوك ونجيب. So you wait for us at the camping, right? Yeah. This 5 minutes. Let's go to 5 person. Aha. Ok, ok. Aventura vieții noastre în cel mai renumit deșert din lume. Uhu! Haide, fraților, că suntem în aventura vieții noastre. Avem deja cam 20 de minute, 30 de minute de când am intrat în Sahara. Foarte cald. Bine că am avut cămașa de ieri în ghiozdan. Am schimbat cu tricoul negru de la Veam. Dunele acelea, mamă, ce fel se văd. Impresionant. Soarele mai are, cred că, încă o oră până apune. Și acum ne trag oamenii noștri de la resort. Deci e ceva departe. De la camp, așa. Este ceva departe pentru că Facem o oră și jumătate. o oră și jumătate facem, da, exact. Dar e așa liniște aici. Deci nu ți-ai imagina că oamenii ar putea face ceva gen să pregătească mâncare, să tragă apă, curent. Da, mi-a zis ghidul că ele beau apă cam o dată la 3 zile. Vă dați seama că e la ordinul zecilor sau chiar sute de litri. Beau o cisternă și după nu mai au treabă.
îi place de ea, nu știu. S-a îndrăgostit și Da, pe bune. stă numai aproape. La ceilalți nu văd că face așa, dar uitați-vă la ea, deci Ochii și în gura pe mine. aș și pupat-o, aș și un alt. Devin gelos. Mă, obraznicule, vezi că s-ar putea să nu se știe. Nu știu dacă am menționat, dar acest deșert, adică zona în care suntem noi acum, este la graniță cu Algeria. Mezuga a fost localitatea cea mai apropiată. Și da, stă să apună soarele. Sper să ne oprim mai repede, să apucăm și noi să facem câteva poze la Golden Hour. Pentru că Valentina deja începe să enerveze. Nu-i așa? Îți dai seama, vreau și eu niște cadre din alea top. Nu-mi place. Vomită pe mine aici, mi-am murdărit pantaloni în ultimul hal. Aie, ce să-i faci? Frate, mă dor mușchi aici. Mergem un pic. Să dau drumul asta. Haide, frate. Hai să facem și noi niște cadre, că bivolii ăștia ne-au oprit aici. În loc să ne ducă la cazare să ne schimbăm. Hai. Așa, ne-am făcut cadrele. Acum mergem spre Camile iar. Foarte frumos aici. Cum se vede încolo. Top. Și cred că îi dăm spre camping acum. Și aproape am ajuns la campingurile noastre. Sper că astea sunt. Da. Acolo se vede frumos. Dar că această cameră nu prea excelează pe noapte. E super bună pe zi. Da, sunt curios de camera noastră și cum va fi experiența, că deja s-a lăsat frig. Răcoare, dar suportabil. Update, încă n-am ajuns, mai avem puțin, sper eu. S-a încălzit și Camila sub mine, zici că am încălzire în scaune. Doar că s-a lăsat răcoare, a început să strângă. Deci cum am venit noi pe 30 de grade, acum deja strânge. Vă sper să fie ok. Vezi nebunie. În sfârșit am ajuns Da, am încercat cu camera la să mai apus. vede. Hai că se vede frumos și de la campul nostru. N-ai ce zice. Deja au apărut stelele. Sunt curioasă cum o să se vadă cerul în seara asta, aștept. Mă aștept la Să ceva mergem frumos. la cină, cred, acum. 50 de dirhami. Practic nisip din Sahara, să-ți aduci aminte. 25 de lei. Dar nu pot să bag eu într-o sticlă de apă, fac o românească. Îmi pun și în curte. Nu știu dacă ai voie. Hai să mergem. Acum vă prezentăm oficial campul nostru, așa arată. Ne-au adus bagajele cu mașina, să vedem dacă deja ne-au pus bagajele acolo. Vreau să zic că se vede superb. Cu camera nu se vede ca în realitate, dar e superb. Cred că o să fie o experiență de neuitat. Smells so good. It smells amazing, bro. Who? You, I think. It's a very good perfume. the perfume. It's a very good. Where are you from? Romania. Romania. Speak English? Yeah. Spain. Spain, no. Italian. Italian. You speak Italian? I don't speak Italian. Aici ne primesc, să vedem. Iar. Wow. Ok. Yeah. Oh, m-am rupărit limba. Bun. Băi, tot de la. Acesta este cortul nostru.
Bine ați venit. Deci, de obicei, cortul nu are ușă, dar aici are. Așa. Avem 3 paturi, nu 2, 3. 2 mai mici și unul mai mare, dar cred că o să ne înghesuim pe acela. Sau dacă ne supărăm, s-ar putea să nu se știe. Hai să nu ne supărăm. Deci ne-au dat de toate. Ne-au dat prosoape, ne-au dat chiar și pijama de asta de lor. Bine, pijama. Nu e pijama, e o îmbrăcăminte de-a lor care îți ține cald seara. E foarte șmecher, adică nu știu dacă l-ai filmat, dar cum era domnul de la prezent. Da, l-am filmat, sigur că da. Bun. Aici mai avem pături în caz că o să ne fie frig la noapte. Oricum, ia să vedem. Plapuma asta e destul de groasă și mai este o pătură pe deasupra. Sigur că o să ne fie ok. Stai puțin, nu e încă 4 dimineața, deci o să lase, cred că la vreo 3-5 grade, nu știu să zic, dar la 4 dimineața a spus ChatGPT că o să fie cel mai frig. Deci... nu uita că ai soba lângă tine, eu fac o căldură foarte mare. Da. Și aici avem o baie privată, deci eu nu mă așteptam să ai baie în deșert, efectiv. Duș cu apă caldă. Da. Chiuvetă. Toaletă, exact. Săpun. Deci dacă vă alegeți cele mai ieftine variante, să știți că nu au o toaletă privată, au cum ar veni una comună pentru toți și cam nasol că te trezești noaptea. Trebuie să ieși, să te duci, poate de 3, 4, 5 ori și cred că dacă ieși în frigul ăla îți dispare tot somnul. Da, oricum nu este o diferență foarte mare, așa că vă recomandăm să vă luați cu baie privată. Da, neapărat, adică deja pentru este... confortul vostru. Așa. Nu știu dacă avem gel de duș sau ceva? Nu. Băi, săpun avem. Săpun avem, nu știu. Deci nu. Altceva nu văd. Da. Gel de duș nu avem, dar e suficient. E suficient, adică e mai mult decât ne așteptam. Da, adică dacă nu aveai, cred că nici nu făceai duș dacă nu aveai baie privată. Exact. Și avem și cina inclusă și micul dejun inclus. Da, deci mi se pare un deal bun. Acum vedem cum o să ne descurcăm. Așteptați mai încolo, vom vedea cum va decurge toată seara. Am uitat să precizăm că au și Wi-Fi aici, care merge destul de bine. Vă dați seama că nu e la cea mai mare viteză, dar e super. Și lumină și ce poți să-ți dorești mai mult. Și chiar nu este chiar așa frig momentan. Este 7:30. Nu este frig, sunt doar într-un hanorac și mai am o bluză pe dedesubt și mă simt super bine, adică nu mai îmi trebuie geacă. Să vedem mai târziu dacă o să se lase mai răcoare, sunt sigură de fapt că o să se lase, dar nu fac probleme că avem de toate. Mâncăm, cred că, fasole. Mixed, everything. There is every. Just allow me. If you are vegetable. The most important thing is that it's hot. And, Are și fasole, are și linte, are și pastă. Mamă, chiar n-am mai mâncat niciodată. Ia spune. Mamă, dar e tot condimentul ăla, dar nu știu ce este, frate. Nu de nou. Ăla-i, da. E mai bună decât cea de seară? Bă, nu știu ce să zic că este scorțișor mai bună decât aia de seară, aia era groaznică. Asta e ceva cremă de linte cu spaghete, cu... Voilà, tajin. Beef or chicken? Chicken, there is chicken. Very good. Finish the box? Yeah. Also, I Deci don't need tajin, anymore. Thank you. legume, orez, pâine, salată. Salata e preferata mea. Legumele acestea, cred că le mănâncă el. Specla ca să-mi prelungească viața cumva, altfel. Și puiul îl împărțim. Supa o mănânc cu greu pentru că au un condiment ei, au șafran, paprika, scorțișoară, au așa un mix de condimente și dulce și sărat. Ops. Și, nu e chiar pe placul meu. E un condiment, un mix de condimente. Un mix de condimente, e mâncabilă, dar nu e genul meu. Bun. Șmecherie. Am făcut și prieteni aici. În Maroc, stau la masă cu noi.
Ia zi, draga noastră, ce vrei să te servim? Puțin de tajin, puțin salațică, ce vrei? Salațică. Apă, dacă vrei să bei. Nu apă, orice, dar nu apă. Vrea tajin. Chiar am întrebat ce condimente folosesc ei la mâncare și n-au știut să ne spună, au zis că trebuie întrebate femeile din bucătărie. Însă am căutat pe internet și am văzut că la ei condimentele de bază sunt chimen, paprika, șofran, care este foarte utilizat, ghimbir, turmenic, scorțișoară, piper și cardamon. Însă este un mix de condimente, adică le pun pe toate. Ia, cine a apărut aici? Era interesată și ea de discuție. Da. Spuneți. Așa. Și vreau să caut acum și de desert, pentru că am primit chiar numai fructe în fiecare seară și mă gândesc dacă ei au o chestie din asta să mănânci sănătos. Deci tot așa am căutat pe internet de ce oferă doar fructe și nu și dulciuri. Și spune că au tradiția ospitalității, deoarece atunci când îți oferă fructe proaspete, este considerat un semn de generozitate și respect față de oaspete. Este un climat favorabil fructelor aici și sunt abundente. Oferă sănătate și echilibru, bineînțeles, iar în Maroc, dulciurile tradiționale precum baklava, gazel sunt delicate și deseori mai laborioase și se servesc la ocazii speciale, din câte văd că scrie căsătorii, ocazii speciale sau după ce s-a terminat masa principală. Spun că fructele sunt mai ușor de servit și disponibile tot timpul zilei, în timp ce dulciurile au un rol ceremonial. Nu știam chestia asta. Foarte interesant. Deci gest de ospitalitate și respect, sunt fructe locale proaspete și sănătoase și dulciurile la ei sunt rezervate pentru ocazii mai speciale. Bombă. Hai că înveți și mai repede. Yes, I learned. Look at me. But the rhythm. Yes? Perfect. Și joacă. Ai zis ceva? Gata. Deschis și închizi. Gen, deschis și închizi. Așa. Two in the right hand and the one in the left. 2, 1, 2, 1. Ah. Yes. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Mamă, e fric tare, cred că ne venim cu covorul în seara asta. Ce zici? Glumesc. Nu cred că o să dormim îmbrăcați pentru că, nu știu, cred că ne înfierbântăm și de la asta și de la plapămă. Oricum nu se simte chiar așa, chiar dacă e cam ca afară, dar nu știu, cred că în plapămă te încălzești. Oricum a fost foarte cald zilele trecute, deci... Eu o să încerc pentru început cu hanoracul. Dacă mă încălzesc, atunci îl dau jos. Dacă nu, așa rămâne cu el. Hai. Ne-am băgat în pat, friguț, dar sper să mă încălzesc. Da, mă, dar vin și eu lângă tine, ce? Eu cred că o să dorm în chiloți chiar. Serios. Ia, ai vorbit, ai ieșit abur cumva pe gură? Încă nu, da, dimineața la 4 sigur o să iasă abur. Da, mă, dar ai fesul în cap? Nu ai fes. Mamă, am de asta, ce bine că am chestii de asta să-mi strâng. Așa. Până nu ți mai văd ochii.
este 4 dimineața. Ne-am trezit puțin că să mergem la baie amândoi. Ia zi cum e. Un pic rece, dar aici în zona feței, că sunt vreo 5 grade, ne-am uitat acum. Mhm. Da, cred că asta este ora cea mai rece. Hai că mai băgăm un somn până la 5 și jumătate și gata. Update de la 5 jumătate. Ia zi. Bună dimineața, a sunat alarma. Da. Ia zi, cum ești? Sunt ok, chiar am dormit bine cu plapuma asta, dar... Dar nu-i plapă, mai pătură, efectiv, și un cerceaf. E pătură, da, exact, cu pătură și cerceaf. Și nu sunt îmbrăcată foarte, foarte gros. Am doar colanțe ăștia pe mine, șosete, care sunt un pic grosuțe. Am o maletă termică și hanoracul. Și atât. Perfect, și am dormit chiar ok. Acum spre dimineață s-a lăsat răcoare. Ne-am trezit pe la 5, cred că era, nu? 4. Am așa. fost la baie amândoi, ne-am trezit așa, cred că 5 minute, cred. Așa, și înghețase un pic fața. Dar Bun. e super. Deci n-am mai avut nevoie de pături, n-am mai avut nevoie de nimic. Eu ce aveam aici. Și aveam, am zis că ne învelim și cu covorul, dar că nu s-a ajuns așa. Doar astea două și un pic așa și... Nu, e bine că adică să ai ceva pe cap ca să nu-ți vină la urechi. Am avut și dopuri de urechi ca să nu auzi zgomote în caz că se trezește cineva dimineața. Eu nu am avut, am dormit fără dopuri, se mai auzeau tobele pe acolo, se mai auzeau oameni la distracție, dar n-am avut probleme. De regulă eu nu am probleme cu somnul, adorm. Da. Sunt obosită, adorm. Asta pot să confirm. Jelăbea ăsta, eu înțelesesem jilava, dar mai bine jelăbea, nu e ok, jilava. Și mergem spre micul dejun. Haideți cu noi. Dăm cu un ceai din ăsta de dimineață. Dau pe degete, rămân fără ele. Rămân fără pielea după degete. Așa. Să-mi dai și pe al tău, să spun. Cam asta avem la micul dejun. Iaurt, niște cornuri, o fierte, gem, pâine. Aici avem suc, cafea, lapte, ceai. Aici nu știu ce o fi. E zahăr. Așa. Și mai avem brânză topită, măsline verzi. Și aici cred că avem unt. Și acolo mai avem gem. Cam asta este tot micul nostru dejun. Și acum este răsăritul. Este 6:45 și așa se vede. Acum plecăm. A venit șoferul să ne ia. Și eu sper că n-am uitat nimic. Închide ușa și să mergem. Că strânge un pic. Acolo este răsăritul. How many time you have? 2 minutes. 2? Ia uitați. Răsăritul din Sahara. Foarte drăguț și amabil. El este cel care știe cel mai bine engleză. Merhaba, give me your luggage. Și hai să pun și asta, nu? Da, În spate. pune și punga în spate. Nu știu dacă se vede pe cameră, dar în realitate se vede deșertul, apoi cerul albastru și roz. Cămilele acolo așteaptă, dar noi nu mai mergem cu ele, mergem cu mașina. Stau tot în Meet you, brother. Thank you for everything. Thank you for the experience. And have a good life. And Next time, when you come back, I hope that you're gonna arrive to 100 Yeah. followers.
on Instagram. Valentina. Nice to meet you. Nice to meet you. Next time, inshallah. مرحبا. Îi dăm frachie acum. Senzații mișto. Viteză prin deșert. Senzație majoră. 30 la oră. Urmează și 40. Vom de se simt altfel. I-a desumflat puțin roțile că dacă nu ne rupea rinichii. Ce zici de cum se vede și de senzație? Dau cu capul de stând. Ești mai bine în față. Da. Am treabă. Yalla, habibi. Habibi. Welcome to Sahara. Nu răspunde șoferul, ne lasă aici în deșert. Mai încercăm. Ori nu s-a trezit, ori Aș mai sta o seară, dar știu că mâine avem zborul și cam nasol. nasolică, răspunde, frățică. Hai că nu ne-a lăsat aici. A venit, a ieșit pe porțile Saharei. Așa, și am făcut prima oprire la cafeneaua unde am fost ieri. Este super drăguță, aproape de Merzouga, Unde am mâncat la prânz. unde am mâncat la prânz. Și subiectul principal este cât ne-a costat această călătorie. 520 de lei de persoană. Dacă vine să credeți, 3 zile cu Sahara, cu acel oraș, mereu uit. Ait Ben Haddou. Pentru mine este orașul Game of Thrones. Ne-a dus în mai multe locuri, oricum am vizitat mai multe și le vedeți și voi pe vlog. Și am avut micul dejun inclus și cina inclusă. Da, o noapte la hotel și o noapte în cort, cum ați văzut. Iar prețul pentru mâncarea de prânz a fost $30 amândoi, cam $15 de persoană, asta a fost media. Și Aceasta am plătit-o separat, adică pe lângă cei 500. Da. Și am plătit în prima zi doar ghidul 15 lei de fiecare. Deci mi se pare super ok ca și preț. Și restul am mai dat eu acelui ghid tot așa vreo 20-30 de lei, că mi-a fost foarte simpatic în acel sat. Am mai de plătit berberi. intrarea la toaletă, care a fost puțin. Nici nu o pun în ecuație, adică a fost 15 lei, 1,50 lei. Da, deci per total experiența A a fost- costat 520 de lei de persoană. 520 de lei de persoană. Deci e un preț extraordinar. Dacă stăteai la Riad, cam tot atât de dai pe noapte, deci merită făcut. Pentru mine, adică strict părerea personală, dacă n-aș fi bifat Sahara, ar fi fost o experiență în Maroc foarte frumoasă, doar că Nu completă, nu completă, exact. pentru că practic acolo simți, nu știu, vibe-ul acela, simți că te uiți noaptea la stele, simți libertatea aceea și e super, nu știu. E o aventură, dar este foarte, foarte frumos. Și neapărat să vă rezervați cu un cort care are baia privată inclusă, pentru că efectiv ne-am trezit la 4 dimineața și ar fi fost groaznic, cred că ar fi dispărut o somnă. Oricum era fric și în acest cort, dar incomparabil cred cu afară. Da. Și da, este mult mai la îndemână, mult mai igienic, deci neapărat asta. Și merită să dați câțiva bani în plus pentru baie privată. Eu o să încerc să fac rost de numărul de la șofer ca să vi-l pun aici în descriere. Noi am făcut asta prin
riadul nostru, doar că a fost o chestie de ultimul moment. A zis că ei nu fac genul ăsta de excursii, doar că la noi Get Your Guide a anulat în ultimul moment. A fost, i-au spus inițial că din cauza condițiilor meteo, după care am vorbit pe WhatsApp, mi-au spus că de fapt eram singurii ce au rezervat acel tur. Așa că... A fost nebunie, ne-am agitat foarte, foarte rău, iar noi am fost super mulțumiți atât de șofer, pentru că el mi se pare conduce foarte, foarte bine și responsabil. Da, e foarte calculat, adică nu se bagă în depășirea iurea, nu merge în fundul mașinii, încearcă să te simți cât mai bine. Ne-a servit cu Curmale, am mâncat curmale foarte, foarte bune. Mie de regulă nu-mi plac, dar astea, nu știu, nu erau așa de dulci, erau foarte bune. Și ce vreau să mai spun este că în turul acesta am dat doar de oameni faini. De asta vă spuneam că atât șoferul cât și oamenii pe care i-am întâlnit în acest tur au fost oameni de nota 10. Și de asta chiar vrem să vă recomandăm. O să aveți numărul în descriere.